De tonică la PSD Bacău. Sunt și eu surprins de acest lucru. Din mai multe motive. Unu, este și ziua domnului Lucian Șova, colegul nostru, care tocmai ce mi-a dat o știre importantă pentru Băcăuani și pentru Băcăuani. Anume, s-a semnat contractul de finanțare pe rambursarea cheltuielor făcute de Consiliul Județean pe terminal, parcare și tot ce înseamnă investiția CJ-ului pornită în 2015 pe fonduri europene. Deci vor veni banii europeni în bugetul Consiliului Județean, banii pe care i-a investit Consiliul Județean în terminal, parcare și construcții conexe, anexe, vor fi rambursați din fonduri europene. Pista are finanțare europeană asigurată. Deci este o veste foarte bună pentru Băcăuani și, practic, are și o valoare de simbol, pentru că cu asta trebuie să continuăm noi aici la Bacău, să ne vedem de marile și micile proiecte despre care am vorbit și înainte de campanie și în campanie și vom vorbi și în perioada următoare. Doi, de ce a fost o ședință tonică? Cu mici excepții, patru parlamentari care aveau programate plecări din județ au lipsit, dar repet, motivat și trei sau patru primari care aveau ședințe de Consiliu Local. Deci toată organizația a fost și am avut o dezbatere vie, ca de fiecare dată, care sigur s-a axat pe tot ce a însemnat campania la europarlamentare, ziua de 26 mai și rezultatul alegerilor. Mai puțin analiză pe nivel național, mai mult analiză pe județul Bacău, nu pe fiecare localitate în parte, dar pe diverse zone. Probabil că ați văzut și știrea cu hotărârea de guvern privind expropierile la centura ocolitoare a Bacăunii. Mergem cu marile proiecte mai departe. Ne-am tras învățămintele din ziua de 26 mai și vedem cum vor evolua lucrurile și politice și administrative. Noi ne dorim ca administrativ să ne ținem de cuvânt de tot ceea ce am vorbit în ultima perioadă. Politic, viitorul este în mișcare și nu-l putem anticipa acum. Întrebări, vă rog. Nu. Nu, pentru că avem încredere în softul becului, analizăm rezultatele pe baza datelor de la bec, nu cred că au fost probleme cu organizarea zilei votului. Cum explicați rezultatul de la? Într-o organizare exemplară, bazată în județele care vă surprind, pe bazată pe nominalizarea oamenilor din secții de votare. Ar trebui să rememorez toată ședința, ea a fost destul de, a durat 2 ore și jumătate, învățământul este învățământ, în primul rând nu putem pune rezultatul doar pe seama unei teze sau unei persoane. De jos până sus există culpe mai mari sau mai mici, de la organizare în ziua votului, de la oameni în secții de vot, de la instituții care nu relaționează corect cu cetățeanul, proiecte care puteau fi finalizate mai repede. Nu doar o temă și doar un om
au dus la rezultatele nesatisfăcătoare din ziua de 26 mai. Dar organizația județeană Bacău nu este, organizația județeană Bacău nu este constituită doar din Cosmin Necula și Dragoș Benea, exact în ordinea asta. Organizația Bacău astăzi s-a întâlnit și nu s-a detașat o asemenea idee, pentru că nici nu există, nu mai există acest subiect, el a fost lămurit marți seară în Comitetul Executiv. Organizația Bacău, repet, nu este constituită din Cosmin Necula și Dragoș Benea și acolo vedeți niște nuanțe diferite. Eu nu mi însușesc declarațiile domnului primar Cosmin Necula și vă rog să le luați cap-coadă. Eu am spus foarte clar că o analiză se face la rece, nu la cald, cu toate elementele puse pe masă ca să pot să degajez soluții de viitor. Nu impulsuri de moment pot genera soluții de durată. Și de asta eu nu am fost de acord cu demersul primarului Necula de a-și exprima așa gândurile, trăirile, emoțiile, impulsurile. Și cred că am spus-o destul de explicit. În primul rând, datoria noastră este să le mulțumim celor aproape 70.000 de băcăuani care au avut încredere în noi, să ne reconfirmăm pe viitor statutul de organizație politică ce ne ținem de cuvânt. Problemele guvernării nu se rezolvă din biroul primăriei Bacău. Primăria Bacău trebuie să rezolve probleme mai vechi sau mai noi, pentru că ele trebuie rapid rezolvate, nu neapărat în perspectiva legilor locale. Există investiții care influențează calitatea vieții băcăuanilor, care pot să genereze în continuare probleme în municipiul Bacău. Conducta de la Valea Uzului, rezerva de apă, celula 1, cea care tot se aprinde și se reaprinde. Astea sunt probleme care trebuie să privească primăria Bacău în mod continuu. Îmbunătățirea relației cu cetățeanul, interacțiunea cu cetățeanul. Și sigur, finalizarea insulei și toate celelalte. Vă rog. Care mai e situația cu ceea ce se întâmplă la cimitir la Valea Muzului? Din informațiile pe care le rețin la momentul de față, se pare că UDMR forțează vreo dată condiționând sprijin în continuare a partidului de guvernământ și de o anumită atitudine vis-a-vis de ceea ce se întâmplă acolo. Și a doua informație care mă rog, oameni de surse încep cu a doua. Când se va vacanta postul meu de senator, vă informăm oficial cine va fi următorul senator. Matematic, doamna Dinu. Să vedem. La momentul respectiv discutăm. Vis-a-vis de Valea Uzului am să fiu foarte scurt și explicit și diplomat și patriot. Și m-am consultat cu colegii. O secundă, că n-am terminat. Valea Uzului. Urma să sintetizez. Același om care a întreținut fals o temă a deșeurilor în zona Dărmăneștiului și care a pierdut procese în instanță, în speță primarul Constantin Toma, consider că s-a grăbit și a semănat puțin scandal, programând o acțiune de cinstire a memoriei eroilor români în timpul unei campanii electorale. A scăpat, lucrurile au scăpat de sub control, dar problema rămâne la demersul inițial care a fost programat într-o campanie electorală. Când se vor pune actele pe masă, vedem ce rămâne din afirmațiile celor de la Arghita sau din afirmațiile domnului Toma. Dar domnul Toma, care vă amintiți,
nu a lăsat în campania electorală de la locale în 2016 pe primarul în funcție, la momentul respectiv, Costel Balaș, să inaugureze o grădiniță. O campanie electorală. A făcut plângere la bec și nu s-a putut inaugura grădinița în Dărmănești. Are ipocrizia de a programa în campanie electorală un eveniment care putea fi foarte bine făcut la înălțare. Pentru că eu știu că de obicei la înălțare se cinstește memoria eroilor români. Asta o spun din experiența unui președinte de Consiliul Județean care a mers la multe evenimente de acest gen și știu că atunci grăbirea acestei cinstiri și programarea în timpul unei campanii electorale nu mi s-a părut inspirată și spun inspirată ca să fiu elegant. Aș putea o defini și altfel, dar nu vreau eu să pun și nici eu, nici colegii, noi am fost foarte echilibrați în această perioadă pe acest subiect. Nu vrem să punem gaz pe foc mai mult decât este deja. Nu vă pot. Nu. Primarul PSD-ului? Da, nu-i primarul de la PSD, dar prefectul este ALDE, primarul este ALDE, nu avem noi treabă cu prefectul ea politic. Justiția o să rezolvă problema asta. Problema aceasta de la Valea Uzului se va rezolva în justiție, nu cu declarații la meeting-uri în campanie. Nu mi se pare corect să susțin să condiționeze, dar nu mai mă opresc aici. Problema se în justiție. Unde ați avut cele mai bune rezultate în ceea ce privește o atribuire în județul Bacău? Și unde ați avut cele mai slabe? În punct de vedere procentual. Am să vă răspund altfel. Nu avem un top. Este greu să faci un clasament la un moment electoral cum a fost cel din 26 mai, care a șocat, în primul rând, sociologii până membrii de partid. Dar eu vă spun așa. Organizația PSD a muncit așa cum trebuie să muncească o organizație serioasă în campania din luna mai, iar surprizele la rezultat n-au existat. Noi n-am avut nicio surpriză la rezultat. O surpriză plăcută sau neplăcută. Asta înseamnă realism. Știam că există probleme în comunitățile unde foarte multă lume a plecat la muncă afară, efectul telefonilor de afară, multiplicarea lor. Deci nu am avut surprize la rezultate, decât sigur cifra finală, dar cine n-a fost surprins duminică? Cred că doar UDMR-ul n-a fost surprins, dacă tot vorbim de UDMR. Cred că doar UDMR-ul n-a fost surprins de cifra finală, în rest toate partidele au fost surprinse de cifra finală, că e la nivel național, că e la nivel județean. Nu e calitatea mea să comentez opțiunea cetățenilor care au ales să voteze în localitatea respectivă în 26 mai în localitatea respectivă. Eu nu știu, poate din liste suplimentare. Abar n-am, poate... Poate nu pot să ne scursi. Totuși o creștere de 7.000%. Eu am răspuns puțin mai înainte la întrebarea aceasta. Am spus, calitatea nominalizărilor din secția de votare a influențat pozitiv rezultatul UDMR-ului. Mai mult de atât, ce să zic. Exclud alte metode, vot multiplu, fraudă, ca să nu fiu interpretat. Nu, nici vorba de așa ceva. Vă rog, scuze. Puteți comenta două cuvinte? Ar fi fost mai bine să fim ar fi fost corect să fim pe locul 2. Mai corect pe locul 2 decât pe locul 3. Am fost explicit?
ar fi fost mai corect să fim pe locul 2 decât pe locul 3. De ce ar fi fost mai corect? Ce sens? Păi în sensul că cele două partide de pe... V-am mai spus și în campanie. Indiferent, nu putem compara mandatul unui primar de 3 ani cu mandatul PNL de 12 ani. Și proiectele, ce am promis noi, ce am făcut și ce n-am făcut și ce a făcut administrația PNL. Cele două administrații locale, PSD și PNL, nu se pot compara. Deși noi avem doar 3 ani, iar administrația PNL a domnit 12 ani. Din acest punct de vedere. Adică știm bine de ce insula de agrement întârzie să fie inaugurată, știm bine de ce nu se poate da drumul la spitalul municipal. Sunt cauze obiective. Și totuși știm bine cine a inaugurat centura în 2008 și cine a semnat contractul pe 22 decembrie 2018 și au început lucrările în 15 martie. Din acest punct de vedere, cred că ar fi fost mai corect să nu fim în spatele lor. Și poate asta este o întrebare la care trebuie să răspundă Organizația Municipală Bacău. Domnul Răbăr, cum a fost prezentul? A fost, da. Având în vedere că vin la alegerile prezidențiale, dar considerați că este nevoie de o mobilizare mai bună a primarilor PSD de județul Bacău? Mai bună decât pe 26 mai? Decât în luna mai? Da. E greu de realizat. Credeți-mă. N-am avut discuții, am avut contact direct prin eu personal și colegii mei, colaboratori, parlamentari, președinte de CJ, am interacționat în permanență, greu de depășit această mobilizare și această muncă și determinare. Evident că obiectivul nostru este să ținem organizația unită, strânsă, să luăm rezultat bun la prezidențiale când vor fi acestea și la locale să ne reconfirmăm statutul de primul partid al județului pe care nu l-am pierdut nici pe această zi de 26 mai. De exemplu, la Vrancea PSD-ul nu mai e primul. Nu știu, n-aș vrea să fac speculații, să emit pronosticuri. Ce pot să spun este că va fi o lună iunie, sunt absolut convins că va fi un iunie fierbinte, cu o succesiune de rapidă de evenimente politice majore. Asta este sentiment, nu este o certitudine, dar asta simt, că va fi un iunie fierbinte. Și nu cred că surprind pe cineva cu afirmația aceasta. Dacă nu mai sunt întrebări, vă mulțumim frumos. Vă dorim un weekend plăcut. Mulțumesc!